În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacuvioși și preacernici părinți, preacuvioasă Maică Stareță, cuvioase mai și surori, și dragi copilași ai lui Dumnezeu și ai Maicii Domnului, după har. Ne lăudăm într-un necazuri, fiindcă necazurile ne lucrează răbdarea, răbdarea ne lucrează curățirea. Și curățirea ne lucrează nădejdea care nu se rușinează, pentru că dragostea lui Dumnezeu s-a revărsat în inimile noastre. Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 5, versetele 3 până la 5. Dragii mei, ne aflăm astăzi în duminica care ne învață pe noi cum să trecem printre grijile vieții. Și Sfântul Apostol de astăzi ne pregătește pentru înțelegerea acestei Evanghelii, spunându-ne că dacă avem credință, ne dăjduim într-o slava lui Dumnezeu și dobândim pace în inimile noastre. Cu alte cuvinte, totul pornește de la credință. Sigur, despre credință știm că poate să fie și o credință rătăcită, cum este credința ateilor, sau credința ereticilor, sau credința păgânilor, și așa mai departe. Dar credința rătăcită poate să fie și o credință a ortodoxilor, pe care Sfântul Simeon, noul teolog, o numește eresul nevolniciei sau al neputinței. Adică credința că putem să ne mântuim, indiferent de ce facem, fiindcă poruncile lui Dumnezeu nu se pot împlini, sunt prea grele. Cu alte cuvinte, ortodoxii au credința dreaptă, așa cum a fost descoperită de Bunul Dumnezeu și păzită de Sfânta Eufimia, hotarul părinților la Sinodul al IV-lea Ecumenic. Știm că Dumnezeu este Sfânta Treime, că s-a întrupat pentru noi, că Iisus Hristos are două firi neamestecate, neîmpărțite, nedespărțite și neschimbate, dar îl hulim pe acest Dumnezeu bun, mare și adevărat, că ne-ar fi dat porunci cu neputință de împlinit. Trebuie să știm că cei care cred așa sunt eretici, mai răi decât toți ereticii, și nu se mântuiesc. Se mântuiesc numai acei ortodoxi care fie ajung la nepătimire, mai puțini, și Dumnezeu nu ne cere acest lucru, sau cei care de câte ori cad, adică căderea înseamnă că calcă vreo poruncă dumnezeiască, nu spun că ea e grea și cu neputință de împlinit, fiindcă Dumnezeu este atât de bun și toată greutatea a luat-o asupra noastră, iar poruncile a dat ușoare, lesnicioase ca niște leacuri pentru noi, să putem să ne vindecăm de cele care ne chinuiesc, care ne strică firea, adică de păcate. Și spun atunci, de câte ori cad, se ridică și spun, nu Dumnezeu e de vină, nu porunca e grea, ci eu sunt vinovat fiindcă m-am lenevit. M-am lăsat sufocat, împuținat, micșorat la inimă, împuținat cu mintea, împuținat cu credința și n-am încercat după puterea mea să urmez porunca lui Dumnezeu. Și de aceea am căzut. Eu sunt leneș. Această credință adevărată că Dumnezeu e bun, drept și mult milostiv și noi suntem răi și leneși, dar dacă urmăm poruncile Lui sau dacă nu le urmăm, măcar dacă ne pocăim, El ne mântuiește în dar, nu pentru vreun merit, aceasta e credința lucrătoare, adică credința iubitoare de Dumnezeu, credința care dă o nădejde adevărată și nu mincinoasă în slava lui Dumnezeu, că după cum există credința adevărată, există și nădejde adevărată și după cum există credință falsă, există și nădejde falsă. Nădejdea falsă au cei care zic, ei, are Dumnezeu grijă de mine, eu fac ce putea să facă, Dumnezeu mă ferește de toate relele. Și dacă cumva cad în păcate, dacă Dumnezeu m-a lăsat să cad, nu, dragilor. Suntem liberi împreună lucrători cu Dumnezeu și dacă facem cele ale noastre, îl lăsăm pe Dumnezeu să lucreze în viața noastră. Dacă nu le facem, noi înșine îl oprim
pe Dumnezeu să lucreze și El nu ne forțează, fiindcă ne iubește, și dăm cale liberă demonilor să intre în viața noastră. Sunt foarte mulți care vin înfricoșați, mi-au legat vrăjitorii cu nuniile, am vrăji în familie, mă tulbură blestemele și faceți dezlegare, părinte. Fraților, nu poate Satana cu tot iadul, și Dumnezeu poate, dar nu vrea, Satana ar vrea, dar nu poate, fiindcă nu lasă Dumnezeu, să treacă peste libertatea noastră. Cine se spovedește curat la duhovnic, învinovățindu-se numai și numai pe sine, nu pe porunci că sunt grele, nu pe că frați că i-am împiedicat, nu pe situații, cu alte cuvinte pe Dumnezeu care a îngăduit situațiile, că El a căzut în păcat, ci numai pe sine, și roagă pe duhovnic nu să meargă după îngăduință, să-i dea dezlegare, și la una și la cealaltă, ci să-l dea leac revelat de Dumnezeu prin Sfintele Canoane, prin Sfinții Părinți. De acela niciun vrăjitor, nici Satana, nici Lucifer, nici Balaurul, cel care a trăit cu coada sa a treia parte din stele cerului, nu poate să-l tărească să facă păcate. Dar trebuie spovedanie deasă, fiindcă la fiecare păcat cu inima, cu gândul, diavolul face o verigă în jurul nostru și când a închis lanțul, nu mai putem să facem nimic. Spovedanie deasă, cea mai rară spovedanie la 30 de zile, maximum 40 de zile, după cum dă îngăduință Sfântul Simeon al Tesalonicului. Fraților, nu-i de jucat. Războiul e nevăzut, viața e grea, grijile ne împrezoară și dacă nu avem mintea limpede de păcat, nu știm ce să facem și călcăm din groapă în groapă. Deci nădejdea adevărată este, da, Dumnezeu poartă de grijă, dar ne-a lăsat și chibzuința și trebuie să purtăm de grijă și noi lângă El, nu fără El, că fără El nu putem face nimic. Și apoi spune Sfântul Apostol Pavel că Dumnezeu ne dă nouă pace. Trebuie să știm că există 3 feluri sau 4 feluri de păci. Pacea cu tine însuți, când nu te mai mustră conștiința că ai făcut ceva rău. Pacea cu aproapele, chiar dacă aproapele e supărat pe tine din greșeală, tu n-ai făcut nimic rău. El s-a supărat că are el un moft, că nu ai vrut să-i faci voia. Dacă facem pace cu aproape ori de câte ori, nu ne îndeamnă să facem vreun păcat, că atunci trebuie să refuzăm. Și pacea cu aproapele se face mai întâi și mai întâi făcându-i voia, aceea care nu e împotriva voii lui Dumnezeu. Dacă facem pace cu El, obținem a doua pace. Și a treia pace e pacea cu Dumnezeu, când reușim să împlinim, cum spune Evanghelia, spune Apostolul de astăzi, dreptatea lui Dumnezeu. Dreptatea lui Dumnezeu nu e dreptatea omenească care vrea să împartă tuturor ce le se cuvine, nici dreptatea îngerească, să înveți pe ceilalți despre Dumnezeu, ci a lua asupra ta păcatele celorlalți și neputințele celorlalți ca și cum tu însuși le-ai fi făcut. Dumnezeu, asta e dreptatea Lui, asta a făcut El, așa ne-a făcut nouă dreptate, luându-ne asupra sa păcatele noastre și iubindu-ne pe noi mai mult decât pe El. Asta e pacea cu Dumnezeu. Aceasta o spune Sfântul Grigorie Palamaiar. Sfântul Calist, unul din autorii Filocaliei, spune că pacea e de 4 feluri. E pacea trupului, pacea sufletului, pacea Duhului și pacea din sâmbăta sâmbetelor sau pacea sabatică, odihna odihnelor. Pacea trupului este după ce ne ostenim, ne retragem la noi acasă și ne liniștim trupul din agitația și oboseala lui. Asta e bună sau nu e bună? E bună când am ostenit mult ca să putem, odihnindu-ne, să stăm mai departe la rugăciune, în slujba lui Dumnezeu, sau la priveghere, să nu din cauza oboselii să ne facă diavolul praf. Că uneori dacă muncim prea mult și nu avem grijă de cele ale sufletului, din cauza oboselii nu mai putem fi atenți și Satana ne joacă apoi ca pe niște marionete. N-ați observat că atunci când suntem prea obosiți, suntem mânioși, țipăm la ceilalți? Din cauza asta am exagerat cu munca. Deci asta e bună odihna asta, pacea trupului, dar mai una care vine odată cu prima, o prelungește prea mult și cade în comoditate sau trândăvie și atunci încep să iasă la suprafață patimile. Fiindcă trupul prea odihnit pune stăpânire pe suflet și ne face și el praf. Și el când devine stăpân, când noi facem totul pentru pacea lui, nu mai vrem să-l odihnim, atunci el devine stăpânul nostru și nu mai putem face nimic. Sufletul devine paralizat din cauza trândăviei.
Pacea cu sufletul este când tot așa, pacea cu simțurile. Este când ne retragem simțurile din lumea din afară. Închidem telefonul, închidem televizorul, ieșim din mediul tulburat, nu mai auzim zgomote, nu mai vedem lumini strălucitoare care ne distrag, ne prăștie mintea, ne liniștim simțurile și asta este o liniște binecuvântată, fiindcă e rodnică ca să putem să ne vedem înăuntru ce este sufletul nostru. E prima etapă a păcii adevărate. Apoi pacea cu sufletul este momentul în care sufletul, indiferent de ce se întâmplă în jurul lui, reușește să nu se mai lase schilodit, chinuit și tulburat de propria voință păcătoasă, de plăcerea sa, de mânia sa sau de împotrivirea celorlalți. E bine, fraților, e un cuvânt care e întrebat Sfântul Teofan Zăvorâtul. De către una din ucenițe a avut o discuție cu o prietenă și prietena i-a spus că numai monahii trebuie să spună rugăciunea inimii. Numai monahii au această datorie, mirii n-au cum să facă, fiindcă sunt la treburi. Și ei răspunde așa: nici o rugăciune nu-i primită la Dumnezeu dacă e făcută doar cu buzele, ca și cum am dat cu un evantai. Am dat cu buzele prin vânt. Dacă vorbim cu Dumnezeu, păi trebuie să simțim că vorbim cu Dumnezeu, să-L iubim pe Dumnezeu, să-i cerem din toată inima lui Dumnezeu că avem nevoie de Dumnezeu. Să ne doară inima că suntem păcătoși, să cerem iertare și atunci participă inima. Care dintre dumneavoastră nu v-ați rugat măcar o dată în viață așa? Cum să fie rugăciunea inimii doar a monahilor? Asta e a tuturor. Fără asta nici nu-i rugăciune. Și când cu inima îl rugăm pe Dumnezeu și când ne doare inima de necazurile noastre sau de dorința noastră, mintea adunată, nu se mai împrăște, nu mai merge pe coclarul și iată s-a unit mintea cu inima. Păi asta e coborârea minții în inimă, nu e cine știe ce meșteșug monahal. E adevărat, e greu. Ispitele sunt multe, împrăștirile sunt grele, viața e cu griji. Și atunci trebuie să ne îndepărtăm de aceste griji, sigur, pusnicii mergând în pustie, monahii în mănăstire, pentru ei e mai ușor. Dar și noi avem un lucru dat de Hristos în Evanghelie, intră în cămara ta. Nu e vorba de o cămară anume dintr-o anumită casă, că atunci n-am mai avea poruncă prin Sfântul Apostol Pavel să ne rugăm neîncetat. Cămara noastră e inima. Și cum se face asta, fraților? Nu-i greu. Dacă avem un necaz, e bolnav copilul, se întâmplă ceva cu soțul, ne-am certat cu cineva. Atât de mult ne frământă lucrul ăla, încât chiar dacă suntem la serviciu, dacă țipă șeful la noi, dacă apare nu știu ce, rezolvăm, ne adunăm, rezolvăm, dar în inima noastră e tot grija aia, durerea aia pentru necazul nostru. E așa-i? Nu e așa? Păi nu e aia îndepărtare de lume? Nu e aia pustia pustiilor? Și atunci secretul care e? Ca să vină harul Duhului Sfânt, cum spune Sfântul Apostol Pavel, tot în epistola de astăzi, ca să vină harul Duhului Sfânt, trebuie să ne necăjim noi inima. Să ne doară inima. Pentru ce? Nu pentru lucrurile care se rezolvă oricum și sunt trecătoare, ci pentru veșnicia noastră. Adică să ne fie frică de Dumnezeu. Frica de Dumnezeu e începutul înțelepciunii și înțelepcește pruncii. Să știm că e lângă noi, că vede tot ce facem și să ne doară inima că suntem nesimțiți, trândavi și nu-i facem poruncile. Să ne doară inima că suntem păcătoși și cădem cu fiecare clipă și cu mintea și cu inima. Și dacă avem durerea asta, asta ne mănâncă, asta ne hrănește, asta atrage Duhul Sfânt și Duhul Sfânt, oriunde am face, suntem atenți la El și asta e rugăciunea neîncetată. Nu e rugăciunea de sine mișcătoare, e altă lucrare. Când începe un glas lăuntric, circular, să spună: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos, dar mare de la Duhul Sfânt. Și nu vine pentru osteneli, vine pentru smerenie. Rugăciunea neîncetată a noastră este această durere că l-am supărat pe Dumnezeu în fața lui Dumnezeu. Și cere iertare. De asta spunem noi, cât putem de des, dacă se poate cu voce tare, dacă nu, cu limba în cerul gurii: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. Nu că aceasta ar fi rugăciunea, dar are cuvinte cu înțelesurile care aduc rugăciunea, adică durerea că suntem păcătoși și nu avem nevoie de altceva, nici de un succes lumesc, ci să ne ierte păcatele. Asta e tot. Așa vine pacea cu sufletul,
și mai târziu, prin darul lui Dumnezeu, când vine rugăciunea de sine mișcătoare, darul iluminării, adică sabatul sabatului, odihna odihnelor, când ieșim și din contemplație și Dumnezeu se lășluiește în noi și preia firea noastră omenească și El lucrează cu ea dumnezeiește și noi încetăm lucrarea omenească. Alt mod de lucru. Lucruri mari peste noi, noi trebuie să știm că trebuie de la început să pornim. Și Sfântul Apostol Pavel ne învață despre aceasta în Apostolul de astăzi. Fiindcă ne spune, după ce ne vorbește de pace și ne vorbește de nădejdea în slava lui Dumnezeu, adică în harul lui Dumnezeu, slava lui Dumnezeu sau harul lui Dumnezeu sau lumina necreată, sau dragostea lui Dumnezeu este nădejdea începătorului care prin credință s-a împăcat cu Dumnezeu cum? Prin moartea și învierea Fiului lui Hristos, prin suferința și moartea lui Hristos. Dar asta e nădejdea de început în slava lui Dumnezeu. Ce spune după aceea Sfântul Apostol Pavel? Ne lăudăm în necazuri. Toată lumea când aude de necazuri vrea să fugă. Doamne, scapă-mă de necazuri! Izbăvește-mă de necazuri! Fraților, Sfântul Apostol Pavel și cine a trecut mai multe necazuri ca Sfântul Apostol Pavel, de câte ori era să ne nece, de câte ori s-a sfărmat corabia sub el, câte lovituri ne-a luat, peste tot n-avea succes în propovăduirea Evangheliei, că un înger al satanei îi bătea peste obraz, adică îl alunga de acolo. De ce? Fiindcă Dumnezeu vrea să arate că prin harul Duhului Sfânt merge Evanghelia, nu prin strălucirea lui Pavel. Și vrea să țină în siguranță ferit de slava deșartă. El nu numai că avea necazuri din afară, de câte ori cineva din biserică se smintea, se ispitea, se poticnea, să cadă, ardea. Avea necazurile dragostei. Și cu toate astea se lăuda în ele, fiindcă i-a spus Dumnezeu, harul meu se desăvârșește în neputințe. Neputințe se văd când avem necazuri. Așadar, fraților, să nu fugim de necazuri, să ne ferim de necazuri, să nu ne aruncăm capul în ele, ca să nebunie, mândrie. Dacă ne le dă Dumnezeu, să știm că le-a dat de dragul nostru. Părintele care își iubește copilul și ceartă, pe celălalt îl neglijează. E ceartă de la Dumnezeu, fiindcă necazul nu e ceva din afară. Nu e o piedică pusă în călătoria noastră bună, ci lucrează în noi, cum spune Apostolul de astăzi, curățirea. Ne pune în fața realității deșertăciunii vieții noastre, neputinței noastre și că nu putem face nimic. Tot sistemul nostru și toate metodele noastre de rezolvare a problemelor din viață se aduc de râpă. Și atunci ne întoarcem la credință, stai puțin că numai tu mă poți scăpa. Și suntem puși într-o situație existențială, pe viață și pe moarte, ori cu Dumnezeu, ori fără e iadul. Și așa îl învățăm pe Dumnezeu, îl gustăm pe Dumnezeu, cum? În cruce, că primul care a luat necazul este Hristos. El ne-a gustat viața noastră, Duhul nostru, inima noastră, mintea noastră, toată existența noastră pe cruce. Pentru că a luat acolo toate necazurile noastre. Deci necazurile sunt poarta către Dumnezeu. Și cine e atent și vede câtă curățire lucrează necazul în el, că îi aduce răbdare. Răbdarea nu se mai grăbește, nu mai trece peste viață ca și cum n-ar fi ca să ajungă la un ideal, la un idol. Și atunci aș pierde viața, fiindcă toată atenția omului este spre viitor și pierde prezentul. Omul care are necazul, se opresc toate planurile, nu mai vede nimic în viitor decât întuneric, toată atenția lui este pe prezent ca să scape Dumnezeu și asta îi dă răbdare, să guste și să gustăm. Fiecare clipă din viață e un dar al lui Dumnezeu. Un dar și o îmbogățire a lui Dumnezeu, o gustare a prezenței lui Dumnezeu și a celor dragi ai noștri pe care îi pierdem. Având idealuri în viitor, îi pierdem pe ai noștri care sunt acum aici și nu se știe cât îi mai avem. Pierdem, ne fuge viața dintre degete, fiindcă, din grijile vieții, ale zile de mâine, lăsăm să ne fugă prezentul. Necazul oprește tot acest tăvăluc groaznic și ne dă răbdare și prin răbdare, văzând că noi suntem vinovați și nu putem face nimic și ajungând la prima jumătate de smerenie, ca să-i cunoașterea neputinței proprii, și văzând cum ne ajută neașteptat, mai presus de logica omenească, prin logica credinței Dumnezeu, vedem că ne iubește și vedem ajutorul Lui și dobândim smerenia sau curăția de patimi. Că nu se poate curăți vreo patimă fără smerenie, că suntem neputincioși în fața ei și suntem vinovați de ea. Și că numai Dumnezeu ne poate ajuta. Fraților,
omul care trece prin necazuri și slăvește pe Dumnezeu, deci atenție, e un meșteșug, o lucrare lăuntrică în toate și în răbdarea necazurilor. În momentul în care vine un necaz, inima noastră se face ghem și vrea să scape, adăugăm la povara necazului dorința noastră intensă de a scăpa de necaz și atunci dorința noastră se luptă cu voia lui Dumnezeu. Începem să ne batem cu Dumnezeu. Și atunci la povara noastră suntem împovărați de bătălia cu Dumnezeu, de tulburarea voinței, de dorința noastră care nu-și găsește alinare. Nu-i asta, nu-i bun. Așa fac păgânii, așa fac oamenii care sunt atașați de viața de aici. În necaz, sufletul nostru trebuie să înghită necazul, să-l îmbrățișeze, să fugă, să-l ia în brațe. Și nu pe necaz în sine, pe Hristos ascuns în el. Să zic așa, slavă ție, Doamne, că pentru păcatele mele am necazul ăsta. Pentru ele. Și tu mai înainte de mine mi le-ai purtat și mi le-ai ușurat. Ai luat marea greutatea lor asupra ta. Deci să se facă într-un mine voia ta și dacă tu vrei necaz, sporește necazul. Și dacă facem așa, acolo îl întâlnim pe Hristos în necaz și vine o bucurie inexplicabilă omenește. Cum se poate să te bucuri în necaz? Numai sadicii care vor să își provoacă durere, fiindcă le face plăcere durerea. Dar asta e ceva trupesc, nu-i duhovnicesc. Asta e ceva lăuntric. Primirea necazului și încredințarea în voia lui Dumnezeu este întâlnirea cu Hristos. E dincolo de acest veac, e dincolo de aceste simțuri, e dincolo de spațiu, e dincolo de univers. Se lărgește inima prin necaz, fiindcă îl înghite pe Hristos și Hristos înghite inima și inima gustă viața dumnezeiască fără de început și fără de hotar. Iată, fraților, câte bune sunt necazurile dacă, atenție, nu cele trupești, dacă punem sarea pământului în ele, adică lucrarea lăuntrică, dacă îl slăvim pe Dumnezeu punând nădejde în ele, nădejdea în slava lui Dumnezeu. Și atunci că nu dorim mai mult necazuri. Sunt oamenii care ajung să-și dea seama de ce fac necazurile. Când n-au necaz, era o femeie, plângea, dar îi se rupea părintelui când o vedea în fața icoanei Maicii Domnului. Plângea, îi se rupea inima și a crezut că i-a murit soțul, i-au murit copiii. Și a dus o mângâie și a întrebat-o, de ce plângi, femeie? M-a părăsit Dumnezeu. Dar ce-ai făcut, femeie, te-a părăsit Dumnezeu? M-a părăsit, nu mă mai iubește Dumnezeu. De ce? Astăzi nu mi-a dat niciun necaz, dar plângea din inimă, fiindcă știa ce fac necazurile, de-aia ne lăudăm în ele. Nu fiindcă suntem sadici, nu că suntem masochiști, ci fiindcă înțelegem că Hristos nu s-a răstignit odată și a plecat. El e în noi și se răstignește cu noi, în noi, ca pe noi să ne învie. Și această răstignire ne dă nouă duh de înviere în mod real, existențial, mai mult decât poate orice bucurie pământească sau orice împlinire a voii să ne ofere. Deci, nădejdea lucrează răbdare, răbdarea lucrează curăție și curăția aduce nădejde care nu se rușinează. De la nădejde am început în slava lui Dumnezeu și nădejde fără de rușine, adică o nădejde nu numai din credință, că am auzit că Dumnezeu e bun, fiindcă omul care a trecut prin necazul îl cunoaște pe Dumnezeu ca un prieten, ca un frate al lui, ca un împreună călător și îndurerat în necazurile noastre. Și atunci asta e o nădejde care nu rușinează, fiindcă din experiență îl gustăm pe Dumnezeu că e bun. Și apoi Sfântul Apostol Pavel spune, care e experiența acestei nădejde care nu rușinează? Că Duhul Sfânt s-a pogorât în inima noastră, ne-a dat dragoste și Dumnezeu ne-a iubit când încă eram vrăjmașii Lui și cu atât mai mult ne iubește acum și ne va duce la înviere când eram vrăjmașii Lui și păcătoși și vinovați în față de El, și pentru că era firea căzută și pentru că vroiam să facem rău și fiindcă eram necredincioși și fiindcă ne împotriveam Duhului Sfânt, atunci ne-a iubit, atunci s-a dat pentru noi, cu atât mai mult se dă acum pentru noi când purtăm necazurile, adică crucea Lui în noi și le primim cu bucurie. Fraților, apostolul de astăzi este intrarea în Evanghelia de astăzi, care ne învață să nu ne îngrijim de cele trupește ale vieții. Nu ne spune să nu lucrăm, fiindcă, după cum am învățat, osteneala ne aduce nouă împreună lucrare cu Dumnezeu și e bună fiindcă ne scapă de trândăvie.
Nu lasă trupul să aibă acea pace falsă, o dihnă în care să zbârlesc patimile noi. Deci e bună osteneala, dar cu măsură. Nu neîngrijorată, aoleu, dacă nu muncesc, ce se întâmplă? Fiindcă atunci punem nădejdea în modul nostru de a lucra, în mușchii noștri, în trupul nostru. Și asta e o nădejde care rușinează, fiindcă ne îmbolnăvim, fiindcă îmbătrânim, fiindcă ne stresăm, fiindcă ne ciocnim cu alții care vor altceva decât vrem noi și se face viața noastră o tulburare de îngrijorare. Iată, pentru a dobândi pacea adevărată, Domnul Hristos ne ușurează, ne încredințează că El care s-a răstignit pentru noi și a coborât cu Duhul Său în inima noastră să ne dea iubirea Lui și s-a răstignit pentru noi și a înviat pentru noi. Ne asigură că tot traiul nostru pe pământ ne este dat de El. Că El e creatorul nostru, proniatorul nostru și se ocupă și de plantele care n-au nici măcar simțire. O plantă, dacă o înțepi, nu o doare, nu se retrage, nu poate să miște din loc într-altul. E o creatură inferioară și totuși sunt îmbrăcate plantele mai frumos decât Solomon, cel mai bogat împărat. Are grijă de păsări, să știți că și printre animalele care au simțire, animalele făcute în ziua a 5-a, adică cele din ape, sunt mai nerafinate decât cele din ziua a 6-a. Deci El ne dă acum exemplu de păsări care au fost făcute în ziua a 5-a, care au simțire, se pot mișca, dar sunt mai brute, mai puțin apropiate de noi, prin capacitățile lor instinctuale, cum sunt celelalte animale. Și totuși, ele nu ară, nu seceră și Dumnezeu se îngrijește de ele. Iar noi suntem mai de preț decât ele. Atenție! Se vând 2 vrăbii pe un ban. Noi, fiecare fir de păr este numărat din capul nostru, nu fiindcă Dumnezeu n-a și numărul de pene. Vrea să ne arate nouă Dumnezeu că firele de păr, care sunt simbolul gândurilor noastre, fiindcă ies din cap, precum și gândurile noastre ies din minte, sunt toate cu o purtare covârșitoare mai mult decât față de păsări, față de noi, fiindcă pentru noi a făcut păsările, pentru noi a făcut florile, pentru noi poartă grijă de toate, ca toate să ne bucure pe noi, dar noi suntem centrul atenției Lui. Atenție, există o ierarhie a dragostei. Întâi Dumnezeu, apoi oamenii și îngerii și apoi celelalte făpturi. Nu se cuvine ca de dragul animalelor, că sunt foarte mulți care iubesc animale și hulesc pe oameni. Că animalele sunt mai bune decât oamenii. Fals! Mai buni sunt oamenii, devin mai răi ca animale din cauza patimilor, dar tot trebuie să ne fie milă de ei. Fiindcă cu mila lui Dumnezeu, ei prin pocăință se pot face mai înalți decât îngerii. Deci dacă Dumnezeu are grijă de toate acestea, cum să n-aibă grijă de noi? Sigur, nu le nevindu-ne, nu prin nădejdea mincinoasă, lucrând. Dar cum? Lucrând fără de grijă. Adică, singura noastră grijă e că atunci când lucrăm, când ne ostenim, sau când orice altce facem, și când suntem la masă, când ne bucurăm cu prietenii noștri, când ne odihnim după o zi împovărată, grija noastră este să fim cu Dumnezeu. Grijiți-vă mai întâi de împărăția cerurilor. Asta e Dumnezeu. Să știți că împărăția lui Dumnezeu și împărăția cerurilor are o nuanță diferită, adică împărăția cerurilor sunt cele din jurul lui Dumnezeu, virtuțile, iar împărăția lui Dumnezeu este însuși Dumnezeu. Dacă ne ocupăm însuși de Dumnezeu și de virtuți, toate celelalte se adaugă nouă. Deci, atenție, este o ispită care spune, n-am ce face, trebuie să muncesc. Trebuie să mă agonisesc existența. Și atunci ne organizăm totul pentru asta și lăsăm de râpă toată viața duhovnicească. Ce rugăciune să mai spui când ești frânt? Cum să mai fii atent când de-abia reușești să aduni șuruburile acolo sau să faci treaba care ai de făcut? Nu mai poți face nimic, ești paralizat duhovnicește, e ispită. Mintea noastră îngrijită pentru grijanie, grijanie este ultima împărtășanie, îngrijită ca să stea cu Dumnezeu, trebuie să ne organizeze programul zilei astfel încât mai întâi îl dobândim pe Dumnezeu și dobândindu-L pe Dumnezeu împreună cu El să mergem la lucru atât cât nu ne îndepărtează de Dumnezeu, iar la sfârșitul zilei îl dăm tot lui Dumnezeu. Dacă avem grija asta, nu că Dumnezeu are slavă deșartă și vrea să fie slăvit, nu că are nevoie de dragostea noastră. Noi avem nevoie de asta, fiindcă grijile ne torturează. Zicea un părinte,
suficient, nu trebuie să ai altă lucrare, suficient să dobândești fără de grijă. Și atunci vine, deja totul se pregătește ca să intre Dumnezeu în tine. Și de asta demonii se dau peste cap ca să nu dobândim fără de grijă. Fără de grijă ca orice alt dar dumnezeiesc, vine dacă și noi o vrem. Dacă Dumnezeu îmi a dat așa o viață încurcată și cu atât de multe lucruri de făcut, n-am cum să dobândesc fără de grijă. Frate, strică lanțul cercul vicios, rupe cercul vicios, taie-l. De mâine încep nu cu grijile, încep cu Dumnezeu. Puțin la început. Liniștea simțurilor, deci să nu fie zgomote, telefoane, mesaje, tot închis. Liniștea simțurilor, lumânărică în față frumoasă, ca să pomenească de Sfânta Treime, să dea atmosfera aceea prin simțul de taină, de mișcare, de dragostea focului Dumnezeu, de har al Duhului Sfânt și începem cu o leacă de Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos. Întâi câteva metanii, nu 1000. Cât putem noi așa ca să ne încălzim, după aceea închinăciuni mari, tot cu Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, când suntem sus. Și miluiește-mă pe mine păcătosul când suntem jos. S-a încălzit puțin lucrarea și începem cu rugăciunea lui Iisus, cu accent pe durerea că suntem păcătoși. Cât putem? 1 minut la început, 2, 3, 4, 5, cu atenție să nu se meargă mintea la serviciu sau la alte probleme, sau la cine ne-au tulburat, sau la ce pofte avem noi. Să nu se ducă inima în altă parte. Să o adunăm, nu o să putem, nu contează. Dar tot ne dă Dumnezeu o dulceață. Ne dă nădejdea aceea în slavă a începătorului. Ei, acea simțire care o dobândiți atunci și care e o mică durere a inimii, încercați să o păstrați toată ziua și observați. Ce vă scoate din ea e păcat. Nu lăsați să vă scoată. A scăzut, nu-i nimic, mâine o las de la capăt. Sfârșitul zilei, nu așa, dăm drumul la distracție și adormim cu mintea împrăștiată în lume și în patim. Că cine iubește lumea, lumea e vrăjmașul lui Dumnezeu. Dacă ne uităm la televizor, inima noastră e atrasă ca un magnet de tot ce se întâmplă acolo și dorește lumea și adormim din vrăjmășie cu Dumnezeu. Simțurile ca de dimineață, în toate izolate, liniștite, iar îi dăm lui Dumnezeu același rânduială și adormim din Doamne Iisuse. Părintele Proclu spunea că azi se mai mântuiesc doar 2 feluri de oameni. Cine adorme din Doamne Iisuse și cine are boli mari sau necazuri mari. Fiindcă numai ei, cel care se roagă cu rugăciunea lui Iisus, el însuși atrage în sine, fără de necazuri, simțirea adevărului, realității că suntem păcătoși și răi. Și atrage harul Duhului Sfânt. Când nu face așa de bunăvoie, Dumnezeu ne iubește și vrea să ne trezească inima și ne dă necazul, fără să vrea să ne chinuiască. Dar asta e singurul leac care ne mai rămâne. Pronia e cu Doamne Iisuse, judecata e cu necazul. Dacă nu ne nevoim, cădem în nevoi. Și atunci, măcar așa, ne străpunge puțin inima ca să putem să scăpăm de chinuiala grijilor. Fraților, ar fi multe de vorbit. Înainte de încheiere, vă spun 2 întâmplări cu Sfântul Sofronie, ca să înțelegeți despre această lucrare din practica lui. Prima întâmplare este că, fiind încă în lume, neplecând la Sfântul Munte, deci ieșind din lume, începând lupta aceasta de care v-am spus-o dumneavoastră, de a ne apropia de Împărăția lui Dumnezeu și a lăsa lumea ca vrăjmașă mai încolo, era atât de chinuit să meargă la o cafenea, deci nu la spectacole cu femei desfrânate, la o cafenea, să bea o cafea. Bine, la cafenea urmau și discuții cu alții și se împrăștia la minte și așa mai departe. Dar atât de mult îl ispitea dorul după cafenea, încât se trântea pe jos, nici nu mai putea să roage și zgâria podeaua cu unghiile, zgâria pachetul cu unghiile, ca să nu plece, să-și facă durere. Asta e o etapă. Și după aceea, când a ajuns la Sfântul Munte, asta a fost ca începător. La Sfântul Munte, după ce a întâlnit, a trecut de prima etapă a nădejdii în slava lui Dumnezeu, a început să vină necazul, ca să-i dea răbdare și curățire, să poată intra Duhul Sfânt așa cum a intrat în el, că cine citește scrierile, se vede că nu vorbește om acolo, vorbește Dumnezeu prin om. Și ce avea? Simțea, fraților, avea pomenirea morții, nu cum o pomenim noi teoretic, lasă că vom muri, că fiecare seară spunem la rugăciunea de seară, iată groapa înainte și o spunem, dar poate împrăștia. Simțea că e mort, simțea gheara morții în gât. Simțea nu numai că el e mort, că toată lumea moare.
că toată lumea e în agonie și nu oricum, și moare veșnic, simțea chinurile iadului, cum îl torturau și n-avea nicio nădejde. Și mergea la duhovnic și spunea, și duhovnicul îi spunea, fiule, mai rabdă puțin, că așa vine harul. Mai rabdă puțin, că mai puțin și treci. Și mai trecea un an cu torturile astea. Și singurul care îl ținea să nu deznădăjduiască era cuvântul duhovnicului. Și pe iar spunea, după nu mai pot, părinte. Mai stai puțin, fiule, mai încă puțin că trece. Și uite așa un an și până la urmă a ajuns să primească harul, că spunea, voi vă mirați de harul care l-am primit, dar nu pot să vă spun prin ce am trecut ca să-l dobândesc, că va speria. Fraților, nu ne sperie pe noi Dumnezeu că suntem începători. Noi o luăm cu partea de început, dar când aveți necazuri, vă gândiți-vă la Sfântul Sofronie prin ce a trecut și nu mai spuneți că aveți necazuri. Spuneți că aveți necăzuțe mici pentru măsura noastră mică. Cu măsura în care crește harul, El dă și putere să ai un necaz mai mare și înainte de a primi marele har, care spune Sfântul Diadoh al Foticei, că ajunge omul, cum spune Psalmistul 39:5, zice, subțiase-va sufletul meu ca păianjenul, ca pânza unui păianjen. Omul trece prin așa necazuri încât se subțiază ca pânza unui păianjen, aproape să se rupă de la orice pală de vânt. Și de-abia după aceea capătă mintea gnostică, adică mintea care își cunoaște propria păcătoșenie și aici, fiindcă omul nu se mai poate sminti de har, adică nu mai poate confunda harul cu sine, fiindcă se cunoaște că el e ăla rău, ăla neputinciosul și harul este cel bun. Fiindcă omul ajunge acolo, poate să primească marele har. Marele har al desăvârșirii, când știm cu adevărat, atunci când s-a smerit până la ultima celulă trupul nostru, care e voia lui Dumnezeu în fiecare clipă cu noi. Așadar, fraților, două mari războaie avem. Diavolul ne spune, ești bun, ești sfânt, nu te mai nevoi, războiul slavei deșarte, asta trebuie să-i spunem, nu sunt în fundul iadului. Și alt război, ești în fundul iadului, nu te mântuiești, nu e adevărat, Dumnezeu e bun. Astea-s două războaie, astea-s două meșteșuguri învățate de la Sfântul Siluan. Și era un părinte în paterii care tot așa se lupta cu Satana, îi spunea, ești în fundul iadului, ba nu că Dumnezeu e bun, mai ești mare înaintea lui Dumnezeu, nu că sunt în fundul iadului. Și diavolul s-a arătat lui și, dar hotărăște o dată, părinte, ce-ți faci? Ori ești în fundul iadului, ori te-a iertat Dumnezeu, ca să știu și eu cum să fac. De câte ori tu te schimbi, mă schimb și eu. Și atunci a lăsat Satana în pace. Deci ăsta e războiul nostru, e nevăzut, e important, dar fraților, ne aduce pacea cea adevărată. Scăpăm de griji. O grijă în locul a miliarde de griji. Grija să ne doară inima că suntem păcătoși, să ne miluiască Dumnezeu și Dumnezeu vă va spori credința și toate celelalte vor merge așa. Toate vor fi organizate încât dumneavoastră să fiți acei oameni pe care îi iubește Dumnezeu și ține în mână, care nu vor să sară din mâna Lui, să lasă modelați de El și iubiți de El, să stați în mâna Lui și în centru atenției Lui, că ceilalți nu-L vor, se roagă, scapă-mă de necaz și atunci Dumnezeu îi lasă. Dar nu-i modelează, îi lasă așa cum sunt ei. Dacă faceți asta, scăpați de griji și sunteți în mâna cea bună a lui Dumnezeu și capătă viața noastră un alt sens, o altă perspectivă, fiindcă începem să pregustăm împărăția cerurilor și toate celelalte se adună. Și dreptatea lui Dumnezeu, aceea că iubim pe vrăjmașii noștri și toate celelalte se adaugă nouă. Fraților, bunul Dumnezeu, Măicuța Domnului și toți sfinții din cer, pentru rugăciunile Sfintei Mare Mucenițe Eufimia, a Sfintei Olga Împărăteasa, care a biruit și ea lumea, că fiul ei era păgân și a luat creștinismul, pe când toată Rusia era păgână și așa a dus ea creștinismul în Rusia. Și Sfântul Sofronie, care a trecut prin câte a trecut, să vă ajute să treceți prin viață neîngrijorați cu o singură grijă. Necazurile să nu vă tulbure, ci să vă vindece, ca să puteți să, plinind patimile lui Hristos, devenind bunii lui mucenici, să aveți parte de slava învierii lui și de a înălțării lui, ca să lăudați în veșnicie pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu în veci. Amin. Iertați-mă, fraților!